Știți acele situații când te aștepți ca un lucru să meargă perfect, dar în realitate se întâmplă exact pe dos? Ei bine, despre asta vom vorbi azi. Adică 10 momente de tipul așteptări versus realitate în care sigur te-ai regăsit măcar o dată, așa că vă urez vizionare plăcută. Așteptare. O nouă zi, o nouă plăcere de a ne trezi odihniți și plini de energie dimineața, apoi să facem tot ce ne-am propus. Realitatea este însă că suntem obosiți și abia putem să ne deschidem ochii, astfel neavând chef de absolut nimic. Așteptare. Să avem o zi productivă și să fim pozitivi întreaga zi. Realitatea este că întâlnim tot felul de probleme care ne fac să ne simțim frustrați și epuizați. Așteptare. Să zicem că avem o întâlnire importantă cu cineva la care trebuie să prezentăm ceva anume, de exemplu, un proiect. Realitate. Suntem nervoși și nu reușim să comunicăm eficient, deoarece suntem presați de timp. Așteptare. Să mâncăm o masă delicioasă la restaurant. Realitatea este că mâncarea nu este la fel de gustoasă ca cea pe care am sperat să o avem. Așteptare. Să petrecem o seară romantică cu partenerul nostru. Realitatea este că suntem prea obosiți sau ocupați ca să ne bucurăm de timpul petrecut împreună. Așteptare. Să ne petrecem ziua liberă relaxându-ne. Realitate. Trebuie să ne ocupăm de sarcinile casnice sau alte responsabilități neașteptate care au intervenit. Așteptare. Să avem o conversație plăcută cu un prieten apropiat. Realitatea este că, fără să vrem, ajungem într-o situație conflictuală cu acesta. Așteptare. Să reușim să ne concentrăm pentru a învăța ceva nou. Realitatea este că suntem distrași și nu reușim să ne focusăm pe ceea ce vrem să facem. Așteptare. Să găsim timp pentru a face sport sau plimbare pe afară, ascultând melodiile noastre preferate. Realitatea este că avem o programare neașteptată sau o întâlnire importantă care ne ocupă tot timpul și astfel nu mai avem timp de niciun sport. Așteptare. Ziua nu s-a încheiat chiar așa cum ne așteptam, însă mai este o speranță. Să ne punem în pat și să avem un somn liniștitor care să ne facă să uităm de întâmplările rele. Realitatea este că suntem treziți de zgomote sau alte neplăceri care ne împiedică să ne odihnim așa cum ar trebui. Cam acesta a fost cu videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut, iar dacă mai doriți și partea a doua a acestui clip sau chiar altele asemănătoare, îmi puteți transmite printr-un like și un subscribe. Dacă faci asta, amândoi vom fi fericiți. Tu pentru că vei primi și mai mult conținut de calitate, iar eu pentru că voi fi motivat. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă urez relaxare plăcută în continuare. La revedere!